Iar s-a stricat geleu. Hăți, cu bună dimineața, Jonuțule, și cu antebrațul ăsta blocat, deci efectiv nu mai pot să mișc mâna, mă doare de mor să înțepenească Jaxana, cred că ăsta e semnul îmbătrânirii. Tovarășul Cheluțu doarme aici, am încă alertat, este prima zi în care se simte și el bine, nu l-a mai dur burtica, a dormit toată noaptea fără să se mai precipite sau să doarmă în picioare, uitați-vă ce poziție de vulturi pleșuv leșinat are Jonuțule. Iar eu astăzi am făcut vlogul de gaming pe care nu știu dacă l-ați văzut deja sau o să-l vedeți mâine, Jonuțule, pentru că nu știm ce reușim să filmăm astăzi, întrucât să înțepenească Jaxana. V-am spus în daily vlogurile trecute că trebuie să mergem să filmăm continuarea clipului pe care îl lansăm pe 1 iunie, Jonuțule. Și v-am spus că nu prea ai cum să te joci cu natura, Jonuțule. Ei bine, de ce ți-e frică, de aia nu scapi, spune regula, Jonuțule. Uitați-vă ce e afară și măcar acum avem noroc să se fi oprit ploaia. Este drept, la 2-3 să ne întâlnim cu Cucu, cel care filmează, Daniel Cristian Jonuțule, după care să mergem spre Snagov, unde am vorbit să ne aștepte oamenii la o super căsuță cu o super piscinică, cu bărcuță, cu jet ski. Cheluțul este și el pregătit, nu o să filmeze foarte mult pentru că nu vrem să-l stresăm. O să mai băgăm două cadre pe aici pe acolo fără să facă foarte multe lucruri, însă avem nevoie de vreme de la Doamne, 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 te rog, ajută-ne mai mult de atât. Ce să vă mai zic? Să vă mai zic că m-am urcat de dimineață în mașină, n-am mai mers cu ea de când am luat-o de la serviciu și am văzut că head-up display-ul meu are niște pete pe parbriz și zic, mă, ce s-o fi întâmplat? Zic, poate am pus eu mâna pe bord sau cine știe, am pus ceva pe bord și am murdărit sticloanța aia de la head-up display. Am luat-o și am șters-o frumos cu o din aia de ochelar, cu abureala clasică, Jonuțule, tinereții noastre. Și ce crezi? Tot petele pe ecran. O să vă arătăm acum când ajungem în mașină. L-am sunat pe Corneluș de la Mercedes și am spus, Corneluș, uite ce se întâmplă. Și mi-a spus, bă, bună idee, interesantă ipoteză. E posibil să fie condens aburi de la vremea de afară și să se limpezească ecranul de îndată ce se va duce umiditatea. Însă, pe de altă parte, am avut head-up display și la X6 și am și geleu de aproape un an de zile, Jonuțule. A plouat mult de atunci și până acum. Nu s-a mai aburit și nici n-a făcut condens până acum. În orice caz, iar s-a stricat geleu în calătata, așa cred eu, nu știu de ce presimt chestia asta, dar nu e nicio problemă, avem garanție, băieții sunt niște dulci. Cornel de la Mercedes este un dulce, așa că haideți să mergem în mașină, haideți să vedem ce vreme ne rezervă Doamne, Doamne, și să ciocănim spre Snagov. Jonuțule, se pare că hype-ul lui Spider-Man ne-a ajutat să avem și niște sorinichis. Uitați-vă, vă rog frumos, că ușor, ușor vremea și-a revenit. Mulțumim, Doamne, mulțumim, Doamne, dacă reușim să terminăm clipul ăsta. Cred că are cea mai nebună poveste de când fac eu treaba asta. Vă dau cuvântul meu de onoare, Cori confirmă din spatele camerei. Am mai avut probleme la clipuri, le-am mai amânat, le-am mai suci și la hăți și la noată Cheluțu, dar bă, băiatule, în halul ăsta să ajungem până la mare, aproape degeaba. Aproape degeaba, că am tras două cadre. Să schimbăm ziua și în ziua aia în care era singura cu soare, dar fiți atenți. Deci noi nu schimbasem ziua de mult, văzând, bă, marți e soare și s-a întâmplat să nu fie. Nu, ieri luni am văzut că marți e soare, mă, ieri luni, da? Și azi e marți, ca să înțelegeți, nu e nicio minciună la mijloc. Indiferent când postăm, eu vă spun când filmăm. Bun. Și trebuia să fim astăzi la studio pentru că vă pregătesc o surpriză alături de Five Gang și am zis, bă, nu, Shelly, iartă-mă, anulăm tot, nu se poate. E singura zi cu soare, vine potopul după, zic. Schimbă tot, sunat Liviu Todorescu că și el e în ecuația asta cu surpriza, zic, bă, nu mai vin, mâine filmez că e soare. Ce crezi, frate? Mă trezesc dimineața 10, 11, soare, totul frumos, la 11 jumate, 12, nașul a plecat de pe șantier, nu s-a mai putut face nimic, a început toropeala, bă. De fapt, ce toropeală? Potopeală, cum s-ar spune. În fine, important e că avem soare, două fix ne iubește, Doamne, Doamne, îi mulțumim din suflet, Jonuțule. Ce vreau eu să vă arăt acum de fapt și de drept este head-up display-ul meu, Jonuțule, care uitați-vă în ce hal arată. Eu nu înțeleg ce se întâmplă. Sincer, mie mi-a arătat display care ori a avut parte de un șoc, dar nu s-a spart. Știți cum se mai când apeși pe un ecran și face petele alea, se vede colorat așa, sau ferească Dumnezeu, bate în lemnul ăsta din plastic, o fi ajuns vreo picăturică de apă ceva pe acolo, dar Dumnezeu mi-e martor, Jonuțule, că n-aveam cum vreodată să ajung eu la head-up display-ul ăla care e băgat pe aici după sticloanța asta adânc în bord. Adică eu tot ce am putut să fac a fost să-mi iau frumos cârpița mea cu Mona Lisa, îi spun eu, dar nu e chiar Mona Lisa, dar mi se pare că seamănă cu Mona Lisa, Jonuțule. E luată de la supermarket, șterge extrem de bine. Am dat și eu așa puțin hâți, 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 am zis că e geamul ăla aburit, murdar, uleios, că sunt toată ziua dat cu toate smeclemurile. Dar ce crezi, Jonuțule? Se pare că este direct ecranul, după cum ați văzut și în poza, așa că, stimate Corneluș Petrescu, pe numele tău de familie, te pupăm de îndată ce reușim să elucidăm acest mister cu acest clip. Suntem la tine, la Servisakis, pentru că vrem să rezolvăm orice problemuță. În primul rând este o mașină cu doar 20.000 de kilometri, Jonuțule, este nouă. În al doilea rând are garanție și în al treilea rând nu suport să am nici o eroare în bord, știți foarte bine. Ia, vorbeam de lup și lupul la ușă, Jonuțule, dar astea sunt de la soft, nu e o problemă. Important e să rezolvăm și cu head-up-ul. Hăți, Jonele, revenim de la Snagov, Doamne ajută, cu Sorinel, vai de ce în față. Eu ziceam, revenim de la Snagov. Ce Snagov, tată, că coada asta știți până unde e? Până la Mogoșoaia. Până la Mogoșoaia de la Chitila. Uite, suntem pe podul de la Chitila acum și până la Mogoșoaia, așa este. Dar se va face pod și acolo. Cu ajutorul bunului Dumnezeu, într-o bună zi vom trece cum trebuie și pe aici. Heavy traffic reported ahead. Pe bune? Jonuțule, n-aveam cum să nu vă arăt asta. Dați-l pe Cheluțu ce cuminte este. În contextul în care superbitățile alea trei de căței l-ar devora, Jonuțule.
spune. Acum nu-mi dau seama dacă ăsta este noul Cheluțu, fără testosteron, sau este doar un pic apatic acum. Plecăm pentru că nu vrem să-i mai agităm pe frumoșii aia, Gionuțule, însă n-aveam cum să nu vi arăt. Uitați-vă superbități de câini, Doamne Dumnezeule. Gata, mergem pe piscină pentru că Dumnezeu ne-a dat soare și începe filmarea. Gionuțule, Cheluțu este disperat că pleacă tatia lui, dar tatia lui filmează cea mai tare piesă pentru că Doamne ne-a dat vreme superbă, Gionuțule. Mulțumim lui Iulica Demeter și prietenilor lui care ne-au găzduit în cel mai șmecher stil, Gionuțule. Avem cel mai puternic jet ski, avem și parcă acolo cu toată echipa de filmare. Rămânem datori pe vecie, Gionuțule. Fratele vostru, pleacă să mai dea o tură. Gionuțule! Hăți, Gionuțule, hăți că filmăm cu tot dragul și cu toată fericirea în suflet, Gionuțule. Uitați-vă ce soare avem, uitați-vă cum radiază iarba asta superbă, Doamne, cât de frumos este. Am terminat și cu schijeturile, am terminat și cu barca, am terminat și cu drona, Gionuțule. I-am turnat lui Cheluțu și o roabă de gheață în cap, nu sunteți pregătiți de ce urmează. Și mai avem de filmat acum câteva cadre care, aoleu, mă fac să mă gândesc așa cu jind la ce urmează, întrucât astăzi a fost foarte frig. Cei care ne-au primit aici chiar la ei acasă au pornit piscina abia ieri, Gionuțule. Apa este congel. Efectiv, tovarășul Cheluțu este echipat cu vesta în caz de lac, să n-avem probleme, Gionuțule, dar până acum nu ne-a speriat absolut deloc. Este ora 5:30 și mai avem, zic eu, undeva pe la 2 ore de filmare, însă suntem extrem de recunoscători că am avut vreme, Gionuțule, pentru că riscam să nu putem livra pe 1 iunie și chestia asta nu e o chestie serioasă. Atât timp cât am bătut apa în piuă, 1 iunie, ziua copilului Gionuțule, 8 dimineața, cum era să spunem, știți, a plouat și n-avem clip. În altă ordine de idei, mă uit așa peste lac, Gionuțule, și mă gândesc că după multă muncă, multă trudă, poate într-o bună zi cu soare, dacă o vrea Doamne, să avem și noi o proprietate din asta, pentru că nu e vorba neapărat de casă în sine, cât de ideea de a avea o casă pe lac, Gionuțule. Am mai spus chestia asta și în alte vloguri. Este senzațional să poți să ai toate jucăriile astea. Te calmă! Să ai toate jucăriile astea la tine acasă, Gionuțule. Schijeturi, bărcuță. Doamne, cât de frumos este! Revenim. Hăți, Gionuțule, a venit și momentului. Vă povesteam mai devreme că piscina a fost umplută abia ieri, motiv pentru care ea acum încă își regrează culoarea și toate lucrurile. Știți foarte bine și de la piscina mea, Gionuțule. Am înțeles că are vreo 15-16 grade. Bă, cum face Dumnezeu de o dată la 2-3 săptămâni? Eu trebuie să sar într-o apă din asta congel, mă. Eu cred că problema este aici și niciunde altundeva, Gionuțule. Dar cu un asemenea view în spate și cu o asemenea zi de filmare, Gionuțule, care la un moment dat nici nu credeam că o să mai existe astăzi. Asta este. Ne luăm inima în dinți și sărim. Fiți atenți că vă arătăm și vouă săritura. Sper să nu ies la suprafață cup de gheață, Gionuțule. Știi ca Tom și Jerry când ieșea Tom Hăț. Gata, ești gata? N-am mai făcut un flic pe spate de la piscină din Constanța, Gionuțule. Nu știu ce o să iasă, dar... Și... ce, să dau cu capul așa? Foarte... Cum, mă, ce-ai... Cum, mă, Cori, a luat-o de bună și că, bă, să nu te arunci foarte tare, să nu sari după piscină! Aoleu, asta ar fi ultima! Hai și rec! Ești gata? Da. 3, 2, 1 și... Oh, e caldă, mă, ce vreți? Ce-ai, bă? Asta-i rece, mă? Hai, bă, du-te, bă, de aici, mă. Îți, Gionuțule, ce crezi, bă, băiatule? Deci, din cea mai cringy zi posibilă, cu un super început depresiv, crezând că nu o să mai filmăm nimic, s-a transformat în cea mai tare zi. Am filmat și la piscină, apa n-a fost rece, am filmat și cu barca și cu schijetul. Și ce credeți? Am primit acum mesaje, ia uite frumos, 1831, flip.ro, am înregistrat comanda ta de vânzare. Gionuțule, Apple 256 Space Gray XS, Apple 11 Pro. Îți, Gionuțule, elimină contul de iCloud, Google, resetează telefonul, te rog să nu incluzi. Foarte cool, Gionuțule, deci trebuie să vă explic un lucru cât se poate de fresh. Avem vești bune, telefonul tău a fost verificat în aceeași condiție cu cea descrisă de tine. Deci eu am completat acolo că telefonul este în stare excelentă și ei au confirmat chestia asta. Mi se pare super lejer procedeul de vânzare, Gionuțule. Am intrat, am răspuns acolo la întrebări foarte frumos, n-au fost multe și mai mult de atât, pentru că am ales vânzarea instantă, Gionuțule, ce credeți, banii mi-au și intrat în cont, pentru că așa este la ei, ai două tipuri de vânzare, v-am mai spus până acum. Mai mult de atât, nu uitați că dacă folosiți codul Dorian50, Gionuțule, aveți 50 de lei reducere la orice telefon cumpărați. Mai mult de atât, aveți șansa să cumpărați unul din cele două telefoane pe care eu le-am vândut deja către ei, Gionuțule, și aveți șansa să primiți și unul din cele 10 autografe pe care le-am lăsat pe sticăre pentru flip.ro, Gionuțule, așa că linkul aveți în descriere. Dorian50 este codul pentru 50 de lei reducere, Gionuțule, la orice telefon, iar noi ne apropiem de ultimele cadre de filmare, Gionuțule, pe acest drum superb din Snagov, unde vom filma momentul în care Cheluțu îmi va fura mașina și va pleca în trombă cu ea, Gionuțule. În spatele nostru echipa de filmare, dar ce mai pun centura, pentru că exact aici vom coborâ
coborâ și vom trage ultimele cadre. Nu uitați, 1 iunie, 8 dimineața, se lansează cea mai nebună piesă. Nu sunteți pregătiți de ce urmează. Ah, Doamne, cu pielea de găină îți mulțumesc pentru acest twist, pentru această sucire a vremii, a condiției meteorologice, cum vreți voi să-i spuneți, Ionuțule, uite-l pe chelutul al nostru, mai are puțin și iese prin parbriz. Cât ne-am chinuit mai devreme să-l facem să stea la volan, nu vreți să știți, Ionuțule. Acum am ieșit afară să tag o dublă pentru Daily Vlog și uite-l pe băiatul meu, zici că e șoferul șoferilor. Cam așa arată românica noastră, bă, fraților, dacă o căutați și o alergați pentru cadre de filmare, este o superbitate de țară, Ionuțule. Aici am tras ultimele cadre, iar eu nu pot decât să-mi doresc ca acest clip să ajungă la inimile voastre, iar piesa să vă încânte și să vă distreze. Pentru că v-am spus de atâtea ori, despre asta e vorba, despre fericire, despre energie pură pozitivă, Ionuțule. Noi ciocănim spre casă, cred că ne așteaptă o aglomerație sănătoasă, pentru că este 75 minute, Ionuțule. Și revenim din partea cealaltă a capitalei București, Ionuțule, de la noi, de la țară, unde ne place și e liniște. Hăți, băi, Ionuțule, n-am să țip, pentru că este vecinătatea afară la plimbare, este o vreme superbă, însă am să vă spun un lucru pe care mi l-au spus nenumărate persoane de-a lungul vieții mele. În ce ai călcat, Ionuțule, când te-ai născut? Exact asta a fost sintagma pe care am auzit-o de atât de multe ori. N-am să uit cum plecam astăzi la ora 12, Ionuțule, amintiți-vă, de la Cori, sau pe jumate 1, ceva de genul. Ploua, ziceai că este sfârșitul lumii. Iată-ne la 8 fără 5, apropo că v-am spus la 75 că am terminat filmarea și că plecăm spre casă, n-a fost foarte aglomerat. 48 de minute am ne-arătat Waze și am și făcut din Snagov, tocmai până în Domnești. Pentru cei care sunt oarecum antamați în ceea ce povestesc acum, Ionuțule, trebuie să știți că Snagovul este la 40 de kilometri, 45 de kilometri chiar, că am fost în Siliștea Snagovului de București, plus încă 15-20 de kilometri din București până la noi, în partea asta la altă, la Domnești, Ionuțule. Și uitați-vă, vă rog frumos, ce golden hour superb avem, uitați-vă ce soare este. Și mă gândesc, de fapt mă gândesc cu fericire, dacă stau să o zic așa, că de mâine 10 zile o să plouă, Ionuțule. Până la urmă, vreți să vă spun un lucru, cheluțul a pune și avariile. Ești strong, tati. Mâine, poimine, o să pleci cu mașina la propriu, cum am făcut în videoclip, Ionuțule. Mă sperie cățelul ăsta, cum a învățat el să-și deschidă geamurile, să pornească avariile. Mâncați-și gura ta, păi, dar știi cum e la Mercedes ăla sus acolo? Dacă găsești un trick să apese și frâna cu un picior și dă cu lăbuța așa în drive, Ionuțule, a plecat direct, cine știe pe unde. Cam atât din ziua de astăzi. Extrem de fericit sunt pentru că am reușit să ducem la bun sfârșit aceste filmări, Ionuțule, și extrem de curios sunt cum o să vi se pară această, nici nu pot să-i spun piesă, această nouă nebunie cu care noi venim către voi, în principal către copiii din voi, Ionuțule. Până un alta, nu uitați să dați subscribe, Dorian Popa, să apreciez clopotul pentru că am fiecare zi cu sorile, trâmbițe, gălăgie și schimbări de vreme, Ionuțule. Noi suntem aici înspre a vă face zilele mai frumoase și a vă așterne clasicul zâmbețel în colțul guriței. Nu uitați să dați follow pe Instagram, CorileV, eu sunt Dorian, like pe cel mai obosit om Facebook, follow pe Spotify, Dorian Popa, și de asemenea nu uitați că l-am amețit de la tot hâțul, Ionuțule. Nu uitați să țineți ochiometrul pe www.dorianpopa.ro pentru că acolo surprizele se țin, ce crezi? Lant, să aveți o zi, o cafeluță și un weekend. Ce weekend? Este miercuri, iartă-mă. Să aveți o zi, o cafeluță și o săptămână, Ionuțule, că încă suntem la muncă. Mirobolante. Ați. De nota cheluțu. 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 De nota cheluțu.